Sunt 9A. Am vrut să cunosc câțiva absolvenți de laser care au ajuns oameni buni. Bună, sunt Gianina Corondan și am terminat liceul laser în 89, deci după 25 de ani sunt din nou aici și mă simt ca acasă. Salut, sunt Florin Piersi Junior și sunt absolvent de laser din 1986. După 28 de ani sunt din nou aici și mă simt ca acasă. Laserul e o stare de spirit. Stările de spirit nasc idei și oameni buni. V-aș întreba, voi știți cine urmează? Apoi am văzut trecutul și viitorul în ochii colegilor mei. Aș vrea să scriu cărți care să fie citite de lumea întreagă. Bine ați venit, dragii mei, vă așteptam să vă introduc în lumea bună. Superbă ești. Domnule președinte, vă recomand pe nepotul meu favorit cu soția. Tudor Gheorghiu, artist. Da. Spaima generației lui. Încântat. Încântat de cunoștință. Ceva interese? Cu plăcere la dispoziție. Vă mulțumesc. De mic îmi doresc să fiu muzician. România are nevoie de campioni olimpici. Lia Manoliu, fata cu cosițe aurite și cu ochi albaștri. Nimeni nu a putut bănui că Lia, care în copilărie își îngrijorase părinții obligându-i să o trimită la munte pentru întremare, va străluci an de-a rândul pe firmamentul marilor stele ale atletismului mondial. Filozofia este medicina sufletului, știința care studiază adevărul. Fiecare individ, până la urmă, și fiecare copil, la un moment dat, ajunge în adolescență, de obicei, să înțeleagă că își este propria lui materie primă. Că natura ți-a dat ceva, dar că atâta vreme, o vreme ești răspunzător, de la o vârstă încolo, ești răspunzător de ce ai făcut tu din natura care ți-a fost dată. A fi sau a nu fi? Asta este întrebarea. Voi fi actor. De ce ai dat, mă? De ce ai dat? N-am să mai iubesc, zisese biata inimă naivă, dar văzându-te pe tine, a căzut în recidivă. Îmi doresc să tratez și să vindec oameni. Voi fi medic. Mi-am întrebat profesorii care este misiunea lui laser. Colegiul Național Gheorghe Lazar, creștem oameni pentru România. Sunt 9A. Viitorul lui laser arată bine. Vreau să fiu arhitect. Vreau să fiu miliardar. Cred că vreau să mă fac actriță. Eu vreau să fiu designer. Aș vrea să fiu procuror. Vreau să fiu fericită. Îmi place să fiu amuzantă. Vreau să fiu veselă. Vreau să fiu macho. Vreau să fiu informatician. Vreau să fiu model. Vreau să devin personal trainer. Vreau să fiu pilot. Vreau să fiu pictor, cred. Vreau să fiu avocat. Vreau să fiu muzician. Vreau să fiu chirurg. Aș vrea să devin pilot de curse. Vreau să fiu actor. Vreau să fiu profesor. Mi-ar plăcea să fiu un om de succes. Vreau să fiu psiholog. Vreau să fiu medic. Vreau să fiu programator. Sunt 9A. Pentru mine, laser înseamnă oameni buni. Cine urmează? E vorba de un profesor de fizică în clasa 9, se numea Radu Constantinescu și eu eram foarte zăpăcit și neatent și aveam senzația că o să trec clasa, chiar dacă făceam glume sau asta. Ori el, cu zâmbete pe buze, mi-a dat o notă de 2 sau ceva, a zis treci la loc
și am rămas corijent pe semestrul 1, în clasa 9. Știi cum e? Cel mai bun sfat, cred că în toată povestea asta este să faci întotdeauna ceea ce simți, ceea ce crezi tu că e pentru sufletul tău. A fost o mândrie, bineînțeles, să intru la liceu, apoi tot liceul ne-am bătut cu Mihai Viteazu și cu Bălcescu, se numea Sava pe vremuri. Dar e foarte mișto că aveți directoare rocăriță. Nu e